Salut, dragii mei prieteni, și noi astăzi ne vom juca 8 bal pool, dar astăzi ne vom juca doar pe Miami. După cum vezi, a ieșit, am câștigat. Să nu uitați să apăsați butonul de like, de subscribe și haideți să începem. O să dăm așa 100, 500, 2500, 10.000, până când ne permite mănânci de acolo. Să vedem cu cine ne dă. Ok, 46 ori 796, level 24. Ok, spargirea mea. Voi încerca să dau golden break. What? Iar a ieșit! Nu se pune pentru că trebuie să-l câștig eu, nu să iasă. Ok, am luat 900 de bănuți aici. Ok. Așa frumos, leger. Și din nou dăm 100 pentru că nu s-a fost. Trebuie să câștigăm noi. Nu să nu să iasă ei. Să vedem cu cine ne dă. Subhan, level 266. Bă, nu cred. Bă. Ok, spargerea lui, să vedem. Ne dă golden break. Ok. Cu efect în sus, să vedem. Oho, bun. Da, era să ne dea golden break. E pus pe față. Bă, și nu o văd, bă, nu o văd. Nu o văd. Uite ce se întâmplă. Nici n-am atins-o și poate să mută. Poate să mute. Ok, o mută. Vrea sus în stânga, nu știu de ce. Cred că să-și lase poziție pentru bila albastră. Ok, nu o vede. Ok, nu o vede. Bă, nu cred că... Nu intră? Nu intră, bă. Și nu o văd nici eu. Sau, ba da, o văd. Că dau un colț stânga. Ok, am bagat-o. Trebuie să dau bila roșie, bila 3. Ok, acum trebuie bila 9. Nu știu ce voi face, voi da un joc. Bă, puțin. Foarte puțin. Să vedem dacă o bagă. Da, o bagă. Mamă. Ok. Să vedem ce face. Credeam că va face direct așa. Da, cred că dacă da așa, cred că va intra și bila 7, maro. Nu va intra. Nu a intrat. Oh, bun, ok. Dar cred că vrea să o bage în stânga sus. În stânga sus. Dacă o bagă în stânga jos. Ok, meci pierdut este ăsta. Mare lucru, am dat și noi pe 100. Da, tot vom da până când vom câștiga. Da, aici va da încet ca să fie sigur că nu intră ceva. Bă, ce credeam că a dat prea tare, bă, ce credeam. Prea încet, scuzați. Ia prea încet? Nu. A dat efect jos. E în bani, a câștigat și el 100 și în bani. M-a dat pe 10k. Vom juca și pe 10k. Vom juca. Ok, Toma, level 17. Să vedem. Ok, spargerea lui, dar nu înțeleg. Trebuia să fie spargerea mea, dar... nu bine. Să vedem. Cred că va încerca să-mi dea golden break. Poate-mi dă. Da, nici măcar n-a atins-o. Am mișcat-o puțin, dar nu. Ok. Ok. Acum trebuie să dau bila 2.
Bă, ce rateu, aba nu intră. Bă, dar ce-am ratat acolo. Bă, cum? Nu înțeleg. Bă, cum intră? Bă, era să intre. Le dădeam pe astea la noroc. Ok. Ei, bă, n-a băgat-o. Oh, și-a băgat alba. Ok. Eu dau tare. Dau tare cu speranța, poate intră bila aia nouă. A, dar nu vede. Bă, puțin, bă, așa vedea. Ce, what? Stai, am scos telefonul. Imureș. Ok, bila mi-a intrat. Da. Bila nu vreau. Nu intră. Bă, ce-am dat din greșeală. Am dat din greșeală. Oh, bun. Bravo, da, am câștigat. Ok. Da, ok. Și bine, meciul ăsta este câștigat. Acum vom customiza, vom băga 500. Să vedem. Ok, numele lui este în Japonia sau în chinezească, nu știu. Level 143, spargerea mea. Oh, e bine, e bine, e bine, măcar am... nu cred, bă. Și o să-mi dea Golden Break. Bă, ce păcat, ce păcat. Sau nu? Da. Nu, nu i-a intrat. Dar nici eu nu pot să-i dau. Da. Ok, și nu văd. Oh, bă, mi-a intrat și alba. Și iară. Iar o să acum îmi dă Golden Break. O mută din partea aia, cred. Nu? Ah, ok. Dă, așa. Totuși a câștigat meciul ăsta. Da, a câștigat meciul ăsta. Bă, ba nu, bă, tot n-a băgat-o. Bă, nu mă bagă. A dat prea tare, nu știu. Ar merge acum un trickshot frumos. Aia, dacă el nu vrea. Ar merge un trickshot și ar intra și Bilano. Ok, dă trickshot. Altă soluție nu are. Bă, nu cred, bă, le dă la nimereală. Le dă tare și le dă tare și îi intră. Bun. Bă, nu, intră. Sau? Nu i-a intrat. Nu i-a intrat, bă, nu cred. Nu cred. Bun. Ce frumos mi-a intrat asta. Frumos. Mi-a intrat ejer. Hai, puțin mai jos, da. Tot o vedea acolo. Da, bun. Și meciul s-a câștigat. Și încă nu vine să cred, level 143 bătut, da, a ieșit. N-am nicio șansă. Și acum voi da 5K. Sper să câștigăm. Să vedem cine dă Ben, level 75. Ok, tot spargerea mea. Voi încerca fel de spargeri. Poate, cine știe, voi da Golden Break. Bine, la asta nu a intrat nicio minge, nicio bilă.
Ok. Și nu vede bila... Deci nu vede bila 1. Da, nu o vedem. Da, bineînțeles, trecut. Oh, bun. Oh, și nu atinge, nu a... Bă! N-a atins, bă, n-a atins. Oh! Uite, bă, ce lovitură prost am dat. Dar bun, tot nu vede. Sau, ba da, mă vede. Ba da, o vede. Și o intră. Mamă, perfect a intrat. A dat și încet. Și cred că bineînțeles va da tare aici. Nu a dat tare, dar cât de cât tare. Ok, bila 3 nu o vede. Sau ba... Nu o vede, nu o vede. Ok. Oh, ce era să-mi dea golden break. Voi da aici ca să am poziție și pentru bila 4. Ce bila trebuie să dau? Da, bila 5. Voi da efect în jur, dar să nu intre alba. Nu mi-a intrat. Oh, bun. Perfect. Bun. Bun, perfect. Și acum voi face așa. Dreapta. O să-mi las poziție perfect. Deci, ca să-mi las poziție pentru bila 7. Ok. Bun, m-a ajutat bila 9. Nu alba, nu alba, nu alba, te rog, te rog. Bun, perfect, perfect. Da. Și meciul ăsta este câștigat, dar stați puțin să vedem. Poate, cine știe, nu o bag sau îmi intră alba. Și da, și meciul ăsta este câștigat, așa că vom crește miza și vom da pe 10k. Oh, bun, și încă un inel pe Miami. Vom vedea acum câte inele am. Îmi dă reclamă. Și da, vom băga 10.000. Deci mai întâi să mă uit câte inele am pe Miami. Sigur am vreo 3-4. Cred că 3 am. Deci să vedem. Ok, tot spargerea mea. Cred în dreapta. Ok. Să vedem câte inele am pe Miami. Și da, am 4 inele și unul pe Dallas. Ok, cred că va da tare. Da, va da tare. Bun, da, eram sigur că ca să scoată bila 9. Ok. Aici cred că va da încet ca să poată să dea bila 3, bila roșie. Nu, a dat efect stânga sus. Oh, bun, cum a trecut pe lângă ea. Dacă nu câștigăm, n-are nimic. Pentru că mai am șansă, mai am... O să mai am 18k, 18.000 cred. Ok. Bun, du, mai în față, mai în față, mai în față, mai în față. Nu. Și la fel, cred că va da tare. Da, dar... Acum va da bila... nu! Cred că va da bila 5 în bila 6 și bila 6 în bila 9 și cred că îmi va da golden break.
Da. Cum spuneam, mi-a dat Golden Break. Asta este. Mai băgăm o dată pe 10.000. Ok. Episodul viitor voi face 1v1 cu fratele meu. Ok. Williams, level 197. Oho, bun, tot spargerea mea. Este perfect. Deci perfect. Nu, uite ce prost. Bă, și dacă nu-mi intra bila albă puțin și dădeam Golden Break, bă. Și cred că asta vrea el să facă acum, nu? Ok. Ok. Să vedem ce inele are. O, bun, băi, să remule. E, ale pe calme, rău. Mamă, are 63 de inele pe Miami, nu-mi vine să cred. Ok, trebuie să dea bila mov acum. Da, o vede. Cred că meciul ăsta nu o să apuc să dau, am dat doar la început și atât. Da, cred că nu o să apuc să dau, din păcate. Da. A, bun, efect jos, ca să joase poziție pentru bila 6. Da. Okay. La fel, efect jos. Da, și aici îmi dă Golden Break. Exact. Da. Da, cum am spus, am pierdut și meciul ăsta. Vom băga de data asta toți banii, mi risc. N-am ce să risc. Că ce să fac cu mine. Ok. Poate voi câștiga, cine știe. Ok, nu știu. Cred că iar chinezul îi dă la level 23. Ok, spargerea lui. Nici o bilă? Da, nici o bilă. Ba nu, este din Irak. Îmi place mie ăștia care nu sparg bilele ca nu. Ok, intră, da, una. E perfect. O să-mi aleg jumătățile. Dacă lângă poate pot să o scot. Nu, că nu văd, nu văd. Nu, că voi da tare. Oh, bun. Pe mine mi-a intrat, bă, mi-a intrat. Bun. Tot voi da bila 9 pentru că voi da tare. Credeam că pot să scot bila 15, dar n-a mers. Aici ce voi face? Cred că voi da trickshot. Intră? Da, bă, și mi-a intrat. M-a ajutat puțin bila lui, bila 3, dar sunt prea proste așezate bilele astea. Nu mi-a intrat, bă, nu mi-a intrat. Dar nici n-aveam ce să fac. Două bile de ale mele deja erau blocate. Bine, și două bile de ale lui sunt blocate. Da. Da. 3 bile, de fapt, sunt blocate și 2 de ale mele. Eu aș da un efect ca să... Oh, bun, de-a mea, mersi, bro, mersi. Ok, să văd cum voi da bila albastră. Și nu pot să o mut. Bun. Perfect. Nu mă interesează dacă poate să o mut. Nu mă interesează dacă să mut pentru că nu știu ce va face cu bilele alea. Trebuie să nu intre niciuna. Bun, perfect, dar eu încă nu știu ce voi face cu bila. Și nu-mi intră. Cum spuneam, nu mi-a intrat. Bă, și eram sigur. Ok, n-are nimic.
Cred că va da tare. Încet, încet, stai liniștit, nu mișca nimic de acolo. Bine, n-a mișcat nimic. Ok. Oh, doar Bila mă poate să dea. Nu ok, și va da tare, bineînțeles, ca să scoate bilele. A, și n-a scos-o. Dar pe alea le scoate acum, da. Ok, acum va da Bila maro. Nu, ok, Bila. Și mai așa, ok, bine. Ok. Da, și nu o văd. Bun, și le-am făcut mai bine acolo, bă. Mai înghesuite le-am pus. Și dacă dă tare de alba. N-a băgat-o, ok. Sunt curios ce vă face cu bilele alea acolo. Sper să dea tare. Dă tare, bossul meu, dă tare. Ok. Dă tare, hai te rog, dă tare. Dar sper să nu intre niciuna. Niciuna. Bun, perfect. Cum voi da Bila puțin așa. Să-mi las poziție pentru... Mamă, și nu cred. Bun, perfect, bă, perfect. Bă, și-am câștigat primul meci. Primul meci este câștigat. Ok, și acum va fi spargerea mea. Pentru că a fost pe spargerea lui prima dată. Și bineînțeles că voi face spargerea lui Just Teodor, dacă vezi acest videoclip, te respect foarte mult. Ok. Una, două. Bun, 2 jumătăți, perfect. 2 jumătăți. A intrat. A dat tare, bineînțeles. Oh, 2 de ale lui, mamă. La fel, vă da tare. Oh, stop. Bine. Bine, bun. Mă voi da. Bine, perfect, a intrat asta. Perfect. Voi da tare, sper să nu-mi intre alba. Și da, am câștigat și al doilea meci. El nu a apucat să dea. Ok, el nu a apucat să dea și am câștigat pe toți banii. Acesta a fost episodul meu de astăzi. Nu uitați să vă abonați și să dați un mare like pentru că pe mine mă ajută extrem de mult. La revedere!